Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Astăzi facem previziunile pentru ziua ce urmează. Sigur că se vor aplica atunci când voi veți accesa acel clip. Luați informațiile de aici fix așa cum vă sunt vouă potrivite. Ce nu rezonează cu voi, lăsați deoparte. Eu sunt Memeș, ca de fiecare dată vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți și tot eu vă mulțumesc tuturor celor care îmi sunteți mereu alături pentru răbdare, pentru sprijin. Dacă ești aici pentru prima dată, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi acest clip. Vă invit de altfel pe toți să faceți același lucru dacă aveți plăcerea și dacă simțiți că munca mea aici pe YouTube contează în vreun fel sau altul pentru voi. Sigur că informațiile de aici au caracter informativ, discernământul și luarea deciziilor vă aparține. Responsabilitatea asupra propriei voastre vieți. Numărul 5 este cel al exploratorului, iar în tarot avem înaltul preot. Este o arcană destul de dominantă, ca să spun așa, la nivel energetic, mai ales când vine vorba despre autorități și chestiuni foarte importante, foarte serioase din viețile noastre. Este arcana Taurului, iar acum în Taur îl avem pe Uranus în retrogradare. Toate aceste lucruri sigur că se derulează în tandem unele cu celelalte, pentru că așa funcționează lucrurile în lumea metafizică. Vorbim despre autorități, vorbim despre persoane importante sau cu autoritate în viața noastră, când vine vorba despre resurse, despre corpul fizic, când vine vorba despre stima de sine sau despre lucrurile pe care noi le prețuim, căci asta înseamnă Taurul. Despre a acumula, a ne asigura, practic, traiul în planul terestru. Avem tensiuni și în zona astrală și avem o tensiune destul de mare care poate veni cu disconfort la pachet, care se formează între Soare, Jupiter și Saturn. Este un careunte, dar e irelevant acest aspect tehnic. Toate drumurile duc către Jupiter, care se regăsește în Gemeni acum. Vorbim despre fluxul de informații care ne învăluie și ne înconjoară, pentru că tot câmpul de energie despre care tot vorbesc aici de ceva ani este informație pură, este tot ceea ce noi nu vedem, dar se întâmplă, toată energia din spațiul acesta nevăzut. Ceva ce are legătură, sigur, cu legi, chestiuni legale, chestiuni administrative, cu alte civilizații, cu nivelul de credință, cu dogmă, cu posibilitatea de a avansa, cu posibilitatea de a ne educa, cu posibilitatea de a ne reloca din spațiul în care trăim acum. Și este foarte, foarte important pentru că acest aspect ne face să strângem pumnul. Și mă gândeam astăzi, uite cum în mâna omului lucrează aceste aspecte și cum, da, destinul îți stă ție în palme, în mâini, pentru că tu îți creezi viața și realitatea. Iar, nu știu dacă știți, în citirea destinului în mâini, îi spun așa ca să ne înțelegem pe aceeași limbă, degetul acesta sau curbura aceasta îi aparține lui Mercur, aceasta pe degetul inelar aparține zeului Apollo sau Soarele, cea din mijloc aparține lui Saturn, degetul arătător îi aparține această curbură practic lui Jupiter, iar cea de aici lui Marte. Acest deget și această curbură de aici este a familiei. Deci totul stă în mâna noastră. Dacă ne vine astăzi să strângem pumnul și să bubuim, este pentru că nu putem face ceva, nu iese ceva așa cum ne dorim noi neapărat, dar, din nou, avem două mâini și avem puterea să ne eliberăm, să dăm drumul situațiilor care ne dezavantajează, să mai încercăm o dată, să ne calmăm, să nu forțăm bolovanul la deal precum Sisif, pentru că altminteri intrăm într-o situație repetitivă din care nu avem scăpare. Avem și aspecte tensionate între Neptun, care este câmpul de energie, practic în care toți coexistăm, dar care face opoziție cu conjuncția formată dintre Luna și Venus, care în acest moment sunt în balanță. Asta înseamnă idealuri, multe regrete poate, multe situații care ne provoacă, multe lucruri care pot ieși la suprafață pentru că noi avem această neîmplinire, multe situații de viață pe care noi le păstrăm în mintea noastră, în suflet, în subconștientul nostru și nu știm de ce nu suntem fericiți. Pluton acum în Capricorn rade tot, efectiv face un fel de tabula rasa.
un fel de tabula rasa, pentru că trebuie să depășim niște situații importante de viață și uite că acest număr 5 ne arată că avem cum să ne purtăm singuri de grijă, avem soluții la îndemână, chiar dacă vreo autoritate ne impune o anumită regulă. Există modalități prin care noi să facem respectiva regulă să ni se aplice și nouă, să nu fie doar o regulă pusă pe hârtie, aiurea în vânt, cum de altfel se și întâmplă. O zi interesantă, o zi pe care sigur că o vom trăi ca și până acum, dar care are această încărcătură destul de tensionată, mai ales pentru că și Marte a intrat în Rac, așa cum am spus ieri pe 4 și Marte este guvernatorul Berbecului, cumva pentru a putea ajunge tu să fii bine, să fii independent, să îți câștigi independența, dar și individualitatea, să-ți conturezi practic individualitatea. Acum trebuie să reevaluezi ceva. Racul este semnul trecutului, al familiei, al rădăcinii, al casei tale. Pot fi documente administrative, pot fi treburi din casa ta care te stresează foarte mult, pot fi treburi legate de planul administrativ, de planul financiar, așa cum toți oamenii au acum, dar și chestiuni legate de relații. Relații pe care noi le-am idealizat, relații pe care noi le-am ridicat așa la un rang foarte înalt, le-am cocoțat pe un piedestal și care acum se dezmembrează pentru că nu mai sunt autentice, realmente. Numărul 1 și numărul 2. Asul de bâte numărul 1, asul de cupe numărul 2. Să vedem. Cum putem descurca situațiile astăzi? Nouă de spade, uite aici se reflectă tensiunea. Regina de spade, parcă este un refuz. 10 de spade, faetonul. Este o situație care are o finalitate inevitabilă sau așteptăm o rezolvare. Ori așteptați să rezolvați ceva și există acest tip de urgență, această nerăbdare, ori pur și simplu trebuie să abandonați ceva, să încetați ceva anume, pentru că așa veți putea progresa, așa vă puteți debloca. Ce a fost aici? Moartea. Situația care se transformă foarte bine. Pluto este bine aspectat astăzi. Susține, foarte bine susține Pluto astăzi. Și uite asul de cupe. Este pajul de cupe și asul de cupe. Foarte frumos. Se petrec anumite situații. Puteți avea diferite confruntări, diferite gânduri, diferite idei care în acest moment nu duc nicăieri, nu aveți nicio soluție, nu vi se pare că aveți vreo șansă să reușiți ceva anume, atât că energia vă spune, ba da, doar că trebuie să se schimbe ceva aici. Ori tu să îți schimbi modul pesimist de a gândi, ori pur și simplu este o provocare aici pentru că ai viziunea ta personală asupra unui subiect, asupra unei teme, asupra unui lucru pe care vrei să-l faci și nu ești obiectiv. Și trebuie pur și simplu să acționezi intuitiv pe de o parte sau să schimbi perspectiva. Pur și simplu aveți atât de multe situații de viață încât realmente aș sta un an aici și tot nu le-aș acoperi. Dar se întâmplă ceva, veți găsi o cale, o soluție care să vă aducă reușita astăzi. Să încheiați ziua cu bine și să o încheiați, foarte important, încărcați cu energie vitală, să nu vă simțiți obosiți după așa o zi. Pentru unii dintre voi aici este foarte mult timp petrecut la locul de muncă și aveți nevoie de o pauză sau cel puțin de lucruri care să vă ajute la nivel sufletesc, emoțional, să vă răsfățați cumva, să faceți niște terapii, masaj, să vă cumpărați ceva ce vă ajută sufletul să se bucure pentru a putea să continuați acea activitate. Combustibilul vostru, energia voastră vitală, trebuie și ea să se reîncarce și ori dormiți prea puțin, ori aveți insomnii, se întâmplă ceva în zona aceasta, ori stresul, aveți nevoie să eliberați stresul. Este ca și când ați fi în priză constant și atunci când un obiect este
în priză se poate supraîncălzi. Exact așa este și aici. Sunteți supraîncărcați de sarcini, de ceva anume. Poate fi și o sarcină despre care ați auzit și, nu știu, vestea a venit cumva surprinzător, nu erați voi pregătiți pentru așa noutăți sau este vorba chiar despre rutină, despre îndatoririle, responsabilitățile voastre care astăzi ar putea să vă copleșească puțin. Sau sunt gânduri, foarte multe gânduri, pentru că am spus că Soarele este în opoziție cu Saturn, dar Soarele îi face quadratură lui Jupiter, Saturn îi face quadratură lui Jupiter. Și acestea sunt niște cicluri începute în anul 2020. Cumva este un fel de restricție, este un fel de izolare sau este un ciclu de viață pe care îl putem încheia, este un program în care nu ne regăsim și există niște soluții de vindecare aici, dar sunt pe calea sufletului, pe calea mărinimiei, a empatiei. Poate fi o chestiune medicală aici care vă dă bătăi de cap, ceva provocări, pot fi oameni care au de face cu alți oameni care suferă de diverse provocări medicale pe partea neurologică, fie atipii, fie chestiuni legate de scleroză, Alzheimer și tot soiul de diagnostice complicate, dar care uite că se pot rezolva, cumva există niște tratamente alternative aici și să știți că din toate studiile mele toate pornesc din stomac, din floră, din microbiom și le puteți rezolva. Rezolva în sensul de la zi, nu se produce o minune peste noapte pentru că omul nu are așa o credință puternică. Apoi, s-ar putea să fie aici niște provocări pe care le-ați avut recent, niște pierderi mai mici sau mai mari, situații care nu se întâmplă, situații care vă stresează. Însă dacă vă schimbați starea de la pesimism la optimism, să știți că înfloriți, se schimbă de la agonie la extaz situația și viața. Unii dintre voi aveți această capacitate să schimbați ceva la 180 de grade. Pe zona relațiilor este provocare în comunicare și este o diferență foarte mare aici între viziunea voastră și viziunea cuiva drag. Și unii dintre voi sunteți pe punctul de a încheia, pe punctul de a lua niște hotărâri foarte importante când vine vorba despre relațiile voastre, pentru că nu vă mai dezvoltați, pentru că nu mai există evoluție acolo, pentru că există doar stagnare sau pur și simplu nu mai aveți o destinație comună. Parcurgeți, da, rutina împreună, viața împreună, dar nu vă regăsiți, nu aveți aceleași idealuri și planuri de viitor, care sigur că ne ajută, pentru că așa putem continua, așa putem ști ce ne ridicăm din pat în fiecare zi. Faetonul te poartă pe alt drum, ești pe punctul de a lua o decizie importantă sau ar trebui să iei o decizie foarte importantă și decizia respectivă ar trebui să vină așa dintr-un spațiu foarte calm, dintr-un loc foarte calm, din echilibru. Fie că vorbim despre o acceptare, fie că trebuie să începeți niște proiecte și să le reglați pe rând. Poate sunteți foarte perfecționiști unii dintre voi aici. Soarele, să știți că era la 13 grade când m-am uitat, cel puțin așa este aplicația mea setată, și 13 este numărul care vorbește despre o disonanță. Uite aici în gând, mi este tulburată mintea, mi este tulburată vederea unora dintre voi. Vedeți mai greu, vedeți în ceață, pentru că sunt lucruri care vă împiedică, este acest mental colectiv și este și propria voastră părere despre viață. În fiecare zi se repetă aceeași istorie, ca și când trecutul s-ar repeta. Vedeți ce secvență au toate aceste cărți, că duc doar către viitor, ce interesant. Toate personajele se uită în partea dreaptă, care reprezintă viitorul, faetonul se uită în față, hotărârea este deja luată. Aici personajul din Arcana, fără nume din moartea, se uită în trecut, pentru că sigur că ținem cont de trecutul nostru, doar că ne uităm acolo și prin înțelepciune nu mai repetăm ce s-a întâmplat. Sigur că vom avea tendința să facem așa cum știm noi cel mai bine, doar că aici toate personajele sunt prezente într-un act de iubire. Aici este progres. Oricum ar fi, oricum am așezat povestea, este progres și progresul trebuie să vină din interiorul vostru. Fie că vorbim despre faptul că
cineva nu este de găsit, cineva v-a blocat, cineva nu vorbește cu voi, voi nu puteți avansa într-un anume demers. Trebuie să mergeți mai departe și să vă transformați perspectiva aceasta, să nu mai suferiți. Eu știu că este mai ușor de spus decât de făcut, dar trebuie să nu mai suferiți, trebuie să încercați să vă bucurați de viață și de ceea ce aveți, pentru că, uite așa, găsiți acest as de cupe. Da, o persoană nouă poate însemna înțelegerea, poate însemna o discuție despre divorț pe care acum puteți să-l evitați, poate însemna în sfârșit divorțul și mă eliberez, poate însemna în sfârșit înțeleg fosta mea relație și ajung la concluzia că timpul este prea prețios să-l pierd rămânând aici în povestea asta care este toxică sau care m-a slăbit energetic. Și în planul material sunt schimbări care apar sau pe care ar fi indicat să le faceți și veți vedea că drumul vă poartă către lucrurile potrivite. Veți vedea că norii aceștia se îndepărtează din viețile voastre, dar totul este prin intenția voastră, prin puterea voastră de a face lucrurile. Aici poate fi așteptarea unui mesaj, așteptarea unor informații, niște decizii, niște cursuri. Sunteți stresați unii dintre voi pentru că începe școala, iar alții dintre voi aveți niște provocări sau interese din acestea birocratice, administrative, care vă stresează foarte tare, niște drumuri de făcut. Pentru alții dintre voi pot fi niște provocări cu mașina. Atenție la acestea, la revizia auto, la niște deplasări pe care le aveți de făcut și nu aveți acum energie, nu aveți chef. Sunt tot soiul de lucruri care vă pot scoate din minți astăzi, sau mai poate fi discuția cu un supervizor, cu cineva care reprezintă autoritatea la locul vostru de muncă. Iar pentru alții dintre voi se sparge în sfârșit, vedeți mirajul. Aici sunteți voi blocați, dar primiți un mesaj, vă luminați, avem un porumbel alb aici între toate aceste ciori care vă atrag atenția că sunteți într-un egregor de energie negativă, vă aduc mesajul de lumină și apoi prin energia reginei de spade puteți privi către un nou orizont și ea este aici, ea se ridică de pe acest piedestal și spune: acum merg să cuceresc lumea și am toate uneltele la dispoziție pentru a face acest lucru, doar că trebuie să mă vindec, trebuie să-mi schimb perspectiva asupra vieții, trebuie să las în urmă niște lucruri, trebuie să ies din zona regretelor și de îndată ce vreți să faceți ceva bun pentru voi și pentru viețile voastre, uite că vă găsiți direcția către o nouă viață mai bună, către un nou om, către o nouă abordare în relația de cuplu pe care o aveți, sau aici se întâmplă ceva. Când vine vorba despre fosta voastră relație, poate prețuindu-vă voi mai mult, poate din acest loc al vibrației, demnității, vibrații cu demnitate, așa, veți vedea că deveniți mai magnetici și mai interesanți pentru oamenii de care v-ați despărțit. Adică nu mai cred nimic până nu văd. Fac și apoi văd, mă conving singur sau singură. Pot fi provocări cu femeile astăzi, de asemenea, certuri, bârfe, știți voi. Vreau să văd ce aduce moartea aici. Care este schimbarea? Regina de spade din nou. Aceasta este calea, aceasta este soluția. Este o zi prin care forța voastră, deci Venus și Luna de acolo din balanță, vor lucra să taie mirajul, demascați pe cineva. Iese la suprafață un adevăr, vă este clară o direcție, aveți informația de care aveați nevoie pentru a încheia niște demersuri administrative, legale, notariale, pur și simplu, începerea anului școlar, tot soiul de chestii care au legătură cu acte, cu autorități. Și aici este judecata. Pentru că poți face aceste lucruri, dacă te îndoiai de tine, uite că poți face, o poți lua de la început, te poți recupera până și la nivel medical, este o revenire, este și o împăcare posibilă aici pentru unii dintre voi. Sunt foarte multe lucruri care vă ajută. Să vedem în plan financiar. Foarte multe alegeri. Dacă ceva vă stresează la locul de muncă, să știți că nu este ultima slujbă din universul acesta.
Nu este ultima. Toate drumurile duc la Roma. Ce interesant. Poate fi ceva legat de gastronomie, poate sunteți foarte mulți din Italia, cei care mă urmăriți, sau poate este vorba despre puterea pe care o aveți să schimbați ceva. Și o mână care ajută. Ori faceți prea mult pentru oamenii din jurul vostru și nu vă ajunge timp pentru voi, sau timpul pentru voi, ori primiți o indicație prețioasă astăzi și o surpriză. Asul de cupe vine ca o surpriză pentru voi astăzi și este ori un cadou din partea cuiva, ori obțineți o programare, ori primiți o informație, indiferent de unde, de care aveați nevoie, ori primiți motivația necesară pentru a face acest pas înainte. Pur și simplu motivația, ascultați o melodie, ceva vă face vouă o plăcere, vă ridicați din pat sau depășiți această zi cu bine pentru că urmează 6 și 6 este armonia. Fii pregătit pentru schimbare, spune această zi și da, 5 este exploratorul. Vai, ce grele sunt! Să scoatem simbolurile de aici. Am văzut deja soarele. Soarele și petrecerea, bucuria, vedeți? O bucurie, o veste bună, o soluție, o stare de bine. Nu se atinge nimic de voi. Uite, o bucurie. Ceva legat de copiii voștri s-ar putea să vă streseze și cumva asta vă incomodează pe voi. Și uite, protecție din planul divin. Treceți cu bine peste niște lucruri. Vă veți elibera de o situație foarte stresantă sau să știți că reușiți. Reușiți ceva, o turtă dulce, ziua se transformă. Și aici este acest porc care zboară, este Neptun care guvernează poeții și compozitorii. Nu totul este ca în filme. Viața bate filmul, exact așa. Dar vă detașați, vă luați zborul, pur și simplu se petrece o schimbare bună pentru voi aici, cât de mică, dar bună. Uite-l și pe Jupiter. Indiferent de noutățile pe care le primiți voi astăzi, de informațiile pe care le auziți, uite, au rolul de a vă elibera. Este Saturn în Pește aici, pot fi treburi legate de sănătate, unde este nevoie de radiografii, de tot ce ține de scanuri, de CT, de RMN, pentru care trebuie să faceți un plan, o planificare. Este o planificare care se poate să dea roade, ceva. De asemenea, există niște tratamente, dar trebuie să vă documentați. Pe de altă parte, trebuie să vă întoarceți cumva la natural, la tot ceea ce este natural. O expediție. Creierul și studentul. Să învățați ceva. Este o zi foarte bună pentru a învăța ceva și pentru a reuși ceva. Și aici avem inițialele L și X, XL. Ceva foarte mare. S-ar putea să vă simțiți așa, unii că vă explodează capul, să dați o foarte mare amploare unei situații, să fie o încărcătură mentală și emoțională foarte puternică, să fie foarte mult stres, dar pe care îl puteți elimina încet, încet, încet. Pentru alții dintre voi este foarte important să luați o hotărâre, să învățați să alegeți, pentru că aveți tendința de a merge pe colecție, așa, nu știu ce să aleg, le iau pe toate pentru că nu știu ce să aleg. Iar altora dintre voi vi se transmite să priviți cu mai multă atenție. Priviți cu mai multă atenție. Eu vă mulțumesc tare mult. Să vedem ce ne spune energia pentru voi cei care ați ales acest as de cupe sau grupul cu numărul 2. Trei de monede, 3 de cupe, 4 de cupe, asul de spade și 8 de bâte. Voi sunteți foarte ocupați la locul de muncă sau în rutina voastră, aveți niște chestiuni care vă presează aici și s-ar putea ca prietenii să vă invite în oraș și voi să nu aveți timp, să refuzați sau sunt
evenimente la care sunteți invitați, evenimente la care trebuie să mergeți, conferințe de tot felul, treburi administrative de care trebuie să vă ocupați și nu aveți pur și simplu chef de ele, dar cu toate astea trebuie să mergeți. Aveți o obligație aici, sunteți cumva condiționați de un anume lucru la care trebuie să mergeți, dar să știți că vă veți bucura ulterior, tare bine vă veți simți. Alții dintre voi s-ar putea în ultima perioadă să fi fost foarte izolați când vine vorba despre viața voastră socială și să simțiți nevoia de a ieși mai mult din casă și o puteți face. Să știți că perioada ce urmează este mai blândă așa când vine vorba despre activități sociale și despre lucruri care ne pot bucura. Apoi, este cumva pentru unii dintre voi o situație aici, o triangulare, o chestiune care ține de alegerea cuiva când vine vorba și despre voi. Ori alege, persoana aceasta este foarte prinsă, să spunem așa, între locul de muncă și voi și nu petreceți suficient de mult timp împreună și atunci acest aspect vă stresează teribil de tare și trebuie să purtați o discuție pe care o veți declanșa așa neașteptat sau care începe așa cumva de la sine, ori este vorba despre cineva care s-ar putea să mai aibă și alte opțiuni pe lângă voi și voi acum vă simțiți neglijați, vă întrebați dacă persoanele respective mai au pe altcineva și vreți adevărul, vreți să știți, vreți să aveți o certitudine pentru a nu pierde timpul. Hai să vedem mai departe. 8. Asul de spade din nou, când cărțile spun. Și pajul de monede. Astăzi sunteți în căutarea unei soluții. Voi astăzi vreți un deznodământ, voi astăzi căutați o informație și până nu vă convingeți, nu vă liniștiți. Sau poate fi vorba despre niște drumuri foarte productive. Pentru voi ziua se arată foarte productivă și eu spun astăzi pentru că acum filmez și așa este creierul omului făcut, dar voi, pentru voi, mai exact astăzi, este momentul în care vă uitați sau mâine, în zilele ce urmează. Acum, la locul de muncă aveți o conversație, aveți niște planuri, vi se propune ceva, nu prea vă încântă, dar cu toate astea știți că vă este benefic. Pe de altă parte s-ar putea să primiți niște sarcini în plus la locul de muncă, dar care în esență aduc după sine noi oportunități sau să fiți atenți. Vi se promit foarte multe lucruri la locul de muncă, voi sunteți de bună credință, faceți de fiecare dată ceea ce vi se cere și ceva în plus, cu gândul că va fi mai bine, că poate așa vă păstrați locul de muncă sau că poate promovați cândva și ar trebui să discutați foarte clar pentru a nu se crea un precedent, să nu devină așa un fel de rutină ca voi să faceți mai mult decât ceea ce vă spune fișa postului. Pentru că avem acel aspect între Lună, Venus și Neptun care vine cu oarece iluzii la pachet. Alții dintre voi s-ar putea să primiți o vizită sau să ieșiți în oraș, să clarificați niște treburi care au rămas suspendate în spațiu și în timp, să încheiați ceva. Este o zi cu finalitate, este o zi cu foarte multă claritate, cu adevăr, este o zi cu multe soluții. Este o zi și pentru lucrurile administrative pe care poate nu aveați chef să le faceți, dar uite că acum este momentul să duceți la bun sfârșit niște planuri pentru că asta vi se cere și pentru că este bine, rezolvați. Apoi, în zona medicală, deși cumva sunteți bine, ceva nu vă bucură. Alții dintre voi vreți să mai faceți o dată sau vreți să vă interesați mai mult despre corpul vostru, despre ceea ce se întâmplă cu voi sau ar trebui, pentru că Taurul înseamnă corpul fizic și Uranus fiind retrograd acolo, octava superioară a lui Mercur, vi se spune ar fi timpul să te cam documentezi când vine vorba despre toate informațiile pe care le primești din zona medicală. Și asta înseamnă tot ce auzi în jurul tău, în zona medicală. Apoi sunt conversații. Conversații s-ar putea cineva să vrea să fiți prieteni, iar voi să vreți puțin mai mult și cumva este timpul să clarificați, să fie negru pe alb, să stabiliți și toată lumea să știe care este locul în povestea respectivă. Pe partea de relație aici, dacă aveți un cuplu deja format, este armonie. Astăzi, deși unul dintre voi este mai entuziasmat, mai voios, mai disciplinat, mai bucuros așa și optimist, iar celălalt este un pic mai apăsat, mai încărcat de griji și de responsabilități. Avem faetonul ca și la celălalt grup.
treburi care avansează, lucruri care avansează și eremitul. Trebuie doar să vă faceți planul foarte bine și tot ce aveți voi în gând în această perioadă să fie, exact cum am spus, în citirea săptămânală, pas cu pas. De la zi la zi, lucrurile vor deveni din ce în ce mai clare și mai optimiste, mai bune. Energia devine mai favorabilă, să spun așa. Sunt treburi care țin și pentru voi de o mecanică anume, de o procedură anume, de ceva ce trebuie făcut, reparat, reevaluat. De asemenea, pentru unii dintre voi este un anunț, o informare de promovare, este o programare pe care o faceți, este un drum care are la bază o activitate administrativă pentru care trebuie să cercetați, să vă documentați, să fiți foarte bine pregătiți. Pentru alții dintre voi este o audiență, pentru alții dintre voi este un început. Eremitul poate fi și cadru didactic, eremitul poate fi și un avocat, eremitul poate fi un mediator, poate fi un medic, tot soiul de funcții din acestea care sunt specializate, au specializări. Să gândiți foarte limpede, spune energia. Aici avem economii, pușculița, să începi să-ți pui deoparte bani sau să-ți creezi o plasă de siguranță când vine vorba despre veniturile tale, pentru că, uite, vei găsi o cale. Poate unii dintre voi sunteți mai cheltuitori, sunteți un pic mai risipitori sau mai încântați să cheltuiți banii, să faceți lucruri și micile plăceri, uite, și astăzi vi se spune, oricât de mult te-ar încânta, este temporar, nu te alegi cu nimic bun din asta, ci încearcă să gândești rațional, să fii lucid și să îți păstrezi așa pentru ocazii sau să ai tu acolo o plasă de siguranță. Copacul cu bani și succes dulce. S-ar putea să fie nevoie pentru ce planuri aveți voi în această perioadă de bani pe care îi puteți obține prin economii. Pentru alții dintre voi aici s-ar putea să fie niște chestiuni de rambursare, de credite, de achitare, de sume mari, treburi de genul acesta pe care le puteți plăti eșalonat, cu un plan foarte bine pus la punct. Pentru alții dintre voi, orice gânduri ați avea, orice treburi, orice proiecte noi ați putea avea aici, se fac din aproape în aproape și este nevoie de un buget înainte care să fie clar cât este, ce vreți să faceți și dacă este bine să faceți ceea ce v-ați propus. Ideea este să vă încadrați într-un buget. Este o chestiune aici de buget sau este o chestiune aici de procedură. Procedura respectivă va aduce vouă succes. Apoi, s-ar putea să fie discuții la nivel de familie, unde unul cheltuie, altul este mai econom, mai realist, așa, și a venit momentul să vă faceți un plan foarte bun, pentru că toată lumea poate ieși fericită din această poveste, sau să purtați o discuție, pentru că sunt aici niște mici neajunsuri, sau cineva profită mai mult de ocazie, sau cineva cheltuie mai mult, sau pur și simplu cineva deține banii familiei, iar cealaltă persoană are frustrări și puteți începe să rezolvați niște lucruri. În primul rând, unii dintre voi vă puteți angaja pentru a deveni independenți financiar, iar în al doilea rând se poate rezolva această situație complicată, delicată, să îi spunem așa. Cei care sunteți singuri puteți începe să cunoașteți pe cineva, dar să știți că persoana aceasta este foarte calculată, și veți vedea pe măsură ce discutați și vă cunoașteți mai bine, că este o persoană care chiar știe ce vrea de la viață, nu visează așa la unicorni, ci din contră. Foarte interesantă energia. Mai luăm o arcană. Faetonul, către ce vă duce? Înaltul preot. Ce începeți voi să faceți astăzi este foarte bine făcut. Încep niște lucruri foarte stabile sau sunteți pe o direcție foarte bună, care uite că vă permite și să lucrați și să beneficiați de rodul muncii voastre, dar și să vă bucurați de viață. Pentru voi astăzi este o zi cu responsabilități, dar și cu bucurie. Să vedem ce ne spun și talismanele. M-ați înțeles, astăzi nu e astăzi, astăzi poate fi astăzi, astăzi poate fi mâine și tot așa. Ce chestie, o nouă șansă. Uite, de acum până în perioada sărbătorilor să știți că voi aveți așa o
vibrație bună sau să vă ridicați vibrația, pentru că aveți tot soiul de reușite, planuri care se pot concretiza foarte repede. Uite, aveți succesul. Ce vă propuneți se poate îndeplini, dar trebuie foarte multă organizare, așa cum am spus în citirea săptămânală, cum ar face Fecioara, eficient, organizat, structurat, foarte limpede, totul foarte bine pus pe listă de priorități. Ești favoritul meu la locul de muncă, v-am spus, cineva s-ar putea să vină și să spună: hai, fă tu asta, te rog, că ești omul meu de încredere. Da, dar și ieri am fost și acum o lună am fost, sunt om de încredere, dar cumva simt nevoia să fiu mai mult de atât. Și să discutați despre niște beneficii. Beneficii pot fi acestea. Coloana vertebrală, atenție că poate fi un conflict de devalorizare aici, pentru că avem și acest 4 de cupe care vine cu apatie, cu faptul că nu obțin nimic la schimb, deci este un târg care s-ar putea să nu fie corect aici și aveți ocazia să aduceți în lumină această frustrare, această supărare pentru a o putea rezolva. Ești constanta mea. Deci cineva apelează cumva la voi de fiecare dată când are nevoie sau mai mare nevoie, sau voi sunteți cumva ca o plasă de siguranță pentru cineva anume și este timpul să purtați o discuție. O discuție. Am vorbit deja despre zona aceasta medicală, că trebuie să vă documentați mai mult, cumva să vă faceți temele, pentru că pică un miraj aici, vă convingeți de niște lucruri. Ce avem aici? Justiția și wow! Ceva foarte bun. Se echilibrează o situație, se schimbă o situație, veți avea răgaz să respirați ușurați. Aici este un ursuleț ca și la celălalt grup, conversații care sunt plăcute, sunteți mulțumiți de niște rezultate astăzi, uite, calculele sunt bune, prosperați, sau pentru a construi un castel este nevoie de cărămidă cu cărămidă, să vă puneți bani deoparte, practic, din nou acest aspect medical, refacere, este vorba despre o refacere, despre o încheiere și o refacere. Un castel, nu-l văzusem, și o aripă de înger și o rățușcă. Ce am cu rățușca? O rățușcă cea urâtă. Rățușca cea urâtă era lebădă, nu? Se transforma în lebădă până la urmă. Uite, aici avem broasca țestoasă, care este arhetipul racului. Marte în rac, încet, încet, încet ajung să am ceea ce îmi doresc. Cumva trebuie să vă faceți un plan foarte bun, pentru că voi aveți niște obiective și le puteți îndeplini indiscutabil. Veți vedea că aveți parteneriate, oameni care vă vor susține, poate nu în mod direct, ci indirect, dar voi să ajungeți la destinația dorită. Să vă schimbați vibrația și uite, aici este Venus, mai multă bucurie, un pic mai multă bucurie aveți nevoie, sau să fiți atenți la ton, la ce spuneți, pentru că manifestați protecție divină și inițiala M. M de la master, să ajungeți, fie să faceți niște studii în plus, un curs, ceva anume, pentru că asta este de viitor, chiar dacă acum nu vă dați seama ce ar putea fi. Vi se arată, veți vedea că ajungeți acolo unde trebuie în acest moment, fie este vorba despre al meu, să începeți să separați așa puțin, pentru că puteți intra în conflicte de teritoriu, adică voi să fiți prea darnici sau să se apeleze, așa cum am spus, prea des la voi și să nu mai fie nevoie să lăsați de la voi doar pentru că alții să fie fericiți. Până la urma urmei toți trebuie să fim mulțumiți. Dacă voi nu sunteți, înseamnă că nu este echilibru și de asta intervine justiția, ca să fie bine pentru toată lumea. Sau minte foarte limpede, minte foarte limpede. Cumva astăzi veți avea așa o doză foarte mare de energie să faceți niște schimbări sau să porniți niște proiecte, niște activități care vă duc către castel, către ceva mai mare de atât. Eu vă mulțumesc tuturor. Uite, aici este și o chestiune care ține de relațiile voastre. Poate fi o conversație care tot are loc, o anume stare, un anume subiect pe care îl tot dezbateți și să spuneți stop, sau să evolueze acea conversație, să ajungeți la o soluție, să fie o soluție benefică pentru toată lumea. Și asta se poate cu cineva drag vouă, cu cineva din căsnicia voastră, cu o persoană de care v-ați despărțit. Pentru că se poate, este o conversație care se întâmplă și vă aduce bucurie. Vă mulțumesc tare mult, să aveți o zi minunată, să ne auzim cu bine. Pa, pa!